Țiso, eu știu, nu? Cât cum? Acolo e la Șerban. Nu asta mai. Ăla, un băiat care a avut un accident în străinătate, am înțeles, și e într-un scaun cu rotile și acum L-au vreo 2-300 de mii de euro. o primit despăgubiri și o cumpărat aici și... Să-mi bag pula, m-am văzut să nu mor. No, eu nu știu așa, numai din vedere, l-am văzut pe la un... Nu, pe la... Eu ce-am mai învățat pe timp, am învățat pe fratele meu, pe copilul meu. E greu de întreținut. Veniturile pe care le avem. Nu, aici e loc fain, nu zic. Nu, e de bogat. Într-adevăr, ceea ce trebuie făcut prima dată e un gard despărțitor, să nu ai treabă. Aia e logic. Să nu ai treabă cu vecinii, ăsta te lișcă, e băiat bun, ai treabă cu el, știi? Dar ăsta, îmi spun, e un diavol, e satana în persoană. Înțelegi? Deci ăsta chiar dacă aparent îți... Mocul ăla face și alea mari. Da, ăsta e cireșul ăla. Nu, eu spun sincer, dacă era, ți-am zis, eu dacă era să fie al meu, păi dar nu găseai un fir de iarbă aici. Că eu făceam, că nu cum... Noi. Da, face tăci la pulă. Nu, uite, fii atent, până acolo e, până la aici e. Nu că el o... Nu, fii atent până aici. Înțelegi? Vezi că planta aia este lungă, ea nici să nu atingi. Lasă acolo, că... Nu vorbesc serios. Foarte previtoare. De-aia au și pus-o aici, ca să... Eu s-o gândit, poate o atinge ăsta, să... Aia să pune pentru cârci. Ar fi bucuria lui, dar eu cred că o să fie invers. O să fie bucuria mea când o să... Nu, dar nu vreau să intru în detalii morbide. Păi nu cu... Într-adevăr, e monument, cum ai zis tu, dar... Nu, într-adevăr că dă și pe partea lui ăla. Dacă era cumva pe aici, știi, să nu... Ăsta, că știi cum e, după aia vecin. Nu, la legea vecinătății spune că ce trece la vecinul sau lui nu. Păi nu, eu nici nu m-am... m-am... vecin acum cu altă vecin, s-a mutat acolo și a zis, vai vecine, bine că vă văd, că să vin să-mi iau nucile de la dumneavoastră. Eu nu am treabă să mă duc la el. Da. Dar el cred că o venit de aici la mine. Cum e așa? Din... Toți ea buni, că știu că Că spune. văd... Stă la oraș. Cum? Stă la oraș. Păi stă la oraș, dar el vine dimineața și eu vin după masa. Vin Ferrari aici. Cât ți-au făcut nucile anul ăsta? Nu-s bune anul ăsta. Nu? Îs pezite așa. Că atunci, nu știu. Da, uite, astea încă se curăță, fii atent. Îs bune nucile. Da, dar nu știu, că ori le-au luat așa, eu n-am mai văzut. Păi acum știi cum e, eu n-am treabă. Eu n-am treabă, că nu vreau să fiu, nu știu cât, dar bă, dar tu dacă ești al dracu cu mine, știi, o viață întreagă, că mi-o aruncat cu bolovan, mă jura de mamă. Eu te eu, cum să zic, te iert pentru orice, dar nu pentru când te legi în mod nejustificat de mine, știi? Eu... Astea, uite, bă, astea faine nucile, ia. Ia, că și așa rămân aici să
Eu știi cât am acolo, că nu le-am mai dus la oraș. Am uite atâta de anul trecut o bidon. Dar nu știu dacă îți mai Nu. bune. Eu. Ia-le, bagă-le în mașină. Asta de la bun, mă. Bă, bagă-le în mașină, uite. Dă-le în pură, că am. Uite, am un butoi aici unde am Dar deschis. bune, Nu mă, bune, nu știu ciuperci, ce am. alea de bună. Fii atent, bă, e pe casă să știți. Uite, am un butoi. Să le golesc dacă vrei. Uite, am și sac. Dacă vrei, le băgăm într-un sac. Nu. Că nu... Eu nu le-am mai dus, că n-am făcut prăjituri, n-am mai... Nu, știi cum e. Că nu-i cerințe, nu le-am mai dus. Mai tata ce facă? Păi ce să facă, nu, și eu supraviețuiesc. În ciuda dușmanii. Ca și mine, nu. Asta i-am zis la unchiul meu, zic că nu. El a venit aici cu ăsta, că trebuie bine, o făcut curățenie în curte, că au avut un cumpărător, eventual cumpărător al casei. Un posibil cumpărător și da, de-o tăiat și vița. Am zis, pe vița au căzut la datorie. Păi dracu, m-ai văzut ce e acolo, că nu știu ce, știi? Și apoi i-am zic că, nu, ce să pot să-l trag de urechi, ce să-i mai... Cum? Vii cu noi acasă? Nu, mai stau că trebuie să vină unul să-mi bage, că am calculatorul aici și vreau să... Nu mai merge. De-aia zic că, uite, păi nu, eu vin la tine, dar eu pe laptop n-am lucrat niciodată. Eu laptop n-am avut. Uite aici. Așa e principiul. Nu știu, că a fost la Țoțo că... Pisicile, unii pisicile. Păi a fost una, mai am una, atâta. Aoleu. Restul, păi dacă le-am lăsat afară, ori consecința au fost... Nu, uite aici, hai să vezi. Nu. Uite aici... Eu mă focăsesc asta. Nu, uite aici am... Eu mă dragi. Ăla-i portretul Bunic. lui bunicul tău? Ala de la Nemțaica. Da, aș vrea să fie. Eu așa o să fiu eu când o să... Așa o să fiu eu când o să fiu intransigent cu toată lumea. Are moacă de... Asta de la Nemțaica, ca și ăsta. nazist. Auzi, Rudi, ăsta e la... Uite, fii atent, ăsta l-a luat de la Nemțaica, ăsta de la Nemțaica. Fii atent. Ăsta l-a găsit în parc. Lăsat lângă o bancă, în parcul ăla lângă. Și era lăsat așa, m-am pus. Ăsta cel mai tare. Nu știu. Cine l-a lăsat, ce... Dar e frumos făcut. Eu, bineînțeles, că n-am stat pe gând. Dar ăsta e moștul ăla de cânta la groful ăla. Așa-i? La Piști. Nu știu dacă arăta chiar așa-i de... Nu. Ăsta, fii atent, ăsta mi l-ai dat tu. Deci ăsta, Da. ai zis tu că nu știu ce, o tipă care, nu mai știu, dar acum vreo 6-7 ani mi l-ai dat tu. Ăsta, îl păstrez, ai zis Ăsta a că... fost la măi, Rudi? Ăsta? Ia. Aici ce bâzie are? Ăsta nu, am, nu știu dacă nu a fost o salcie, am tăiat-o și am băgat-o, nu, am împodobit și că cu instalație. Aha. Nu, fii atent, Ce nu. bâzie? Pe bâzie că nu-i, nu, fii atent. Gianni Moran.
Dragi, poți să asculți așa, nu... Maică mea zice, las la... Da, resigilată, nu nouă, pardon, că a fost resigilată. Maică mea zice, dă mai încet televizorul că zice, vin vecinul, nu, lasă-o dracu să bage în ei vecini, Doamne iartă-mă. Dar nu, n-ai ce face, că... Dar Rudy, asta nu e casa lui Popa, asta. Nu. Asta? Ia, Asta e lui Ioși, e a lui? da. Nu-i mea lui. Da, adică, Eu am luat-o copiii, gata. cum să zic, al lui Vivaldi și al și al lui, cum o cheamă pe aia, că nu mai știu. Ia, nu știu cum e. Că, Simi, că eu i-am zis ceva de Simi, că Simi a fost prietenul meu pictor și el a zis de ăsta că... Dar ce ai zis, mă, mamă să cu Picasso, ce? Cum? E mamă să lui Pictor. E făcut și tu cumpărătul. A, da, Câți no, ani are? are 85 de ani. Nu, Aia- mi-a aia lăsat... s-a scris el poezia aia când înainte de a muri. Nu, eu am scris-o, dar A, el... nu. El a zis, nu, stai, cum a zis? A, da, el ți-a zis să scrii, Nu, da, el a zis să să-i scriu o faci poezie. poezie, când o simți că moare. Da, și problema e că, adică problema, mi-au lăsat, mi-au dat 3, cum să zic, 100 de dolari canadieni și 3 milioane românești. Pentru că eu i-am spus când trăia că mi s-a stricat un DVD de la performans și că nu știu ce și el a zis că el vrea să mă ajute și acum mama sa mi-a dat banii ăia, știi? Și eu vreau acum să fac o treabă, nu știu dacă mi cam rușine să-i spun, să dea un tablou de-a lui în schimbul banilor respectivi. Da, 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 da. da. Că știu că poate nu valorează, eu nu Da, vreau nu, să-l vând. sentimental. Eu nu vreau, da, eu vreau să am o amintire de la el. Era ciudos, rău, așa. Ai de mine, păi da, au zis că, eu i-am zis că acum zic și mie am devenit internațional, că am prieteni din toată lumea. Și apoi eu m-o luat la mișto, că, nu, în Da, da, fine, pe numai invers se vedea. nu, Dar în Canada o l-a dus aici sau? nu, a murit în Canada. Eu am aflat de pe Google. Copii are? Că are un băiat, dar săracul i-a murit soția de cancer acum. Băiatul lui? Da, și deci practic, nu, că eu când am scris poezia aia, știi, și i-am dedicat-o, Are nepoți. are două gemene Pe baba nepoțe. nu mai are pe nimeni aici, de pe mine. Nu, nu. Numai pe tine. Păi Nu ar nu, veni. ieri am făcut cu cumpărături, nu, au zis că să-i iau multe hârtie, trebuie. Și când am ajuns la ușa, la intrare în blocul căzut, eu numai dacă aruncam plasele o putea prinde. Știi? Și apoi nu Doamna da cu Simion, capul, acum, am nu? stat câteva ore cu ea ca să văd dacă nu are ceva probleme. Da, da, da. Și săraca nu, o amețit, că eu i-am zis, le iau eu toate, chit că erau toate mâinile ocupate. Și mai avea o hârtie care o luat-o ea și când să se țină, să intre, dup. Nu, apoi Acum e la pat. nu-i la pat, că am stat cu ea și o zis că, acum nu știu, ieri, într-adevăr, am stat cu ea câteva ore, am povestit, nu a avut nicio problemă. Azi m-am dus la ea iară să-i fac niște cumpărături, au zis că e bine, numai o doare spondiloză, cum ar veni. Da, da, da. Și ce asta, Rudi? Ce? Mentă. Nu știu, mentă sălbatică. Da, da. Nu știu dacă e sălbatică, uite, asta e altă. Păi sălbatică ca aia, știi care e? Naturală, aia e mai deschisă. Uite la aici, asta e. Asta nu e ea, e altfel. mai deschisă la culoare. Asta e trăznă.
Ba, nu ai nimic. Mhm. No, ciao Rudy. Ciao. Ciao. Bine, Rudi, vorbim, uite, mic, poză. Nu, eu Vedem, vorbim. știu, nu. Eventual numai dacă să împărțim așa și atunci să vând eu partea mea, dar nu știu că ăsta e schimbător, nu te poți baza pe el, înțelegi, pe unchiul meu ăsta. Păi da, dar trebuie să cheltuiți niște bani, să faceți. Păi eu nu fac fără acte, că el o zis, zice, hai că-ți dau casa și jumate din grădină și jumate, dar aia mă costă vreo 60 de milioane. Și el ar fi vrut poate așa, dar eu nu fac așa, că mi-e frică că ăsta e schimbător. Eu am avut, deci, experiențe cu el, deci nu așa vorbesc aiurea. Asta e noua mașină. O, pe da, asta e, dar ce e asta, că nu știu. O, Stai liniștit că și asta e veche, nu mai e bun. bă, dar arată super, nu știu ce. Nu mă știu ce. Bă, tot, bă, asta da, bă, e, Volkswagen, mașina cu tot respectul, ia uite-mă. A, băi.